Bună, iubita mea! Bună, iubitelor! Cine băți atunci? Uite rădăcinile plantei. Ce făceam desenul. Uite cum arată rădăcinile. Astea toate vin în pământ până aici. Sunt acoperite de pământ și de aici în sus e tulpina și asta are frunze verzi. Și asta face porumbul din care facem popcorn. Plină de flori unde? Mamacita, mamacita, mamacita. Ei sunt în de dimineață. Cât e ora, tata? Cred că sună pentru ora 12. Ți-ai uitat telefonul acasă. Da, stă în mașină. L-ai văzut? Mamacita! L-ai văzut? Și era să mă uit pe ăla cu pic. Ei, cucucita! Noi să-i facem un buchet mare de flori la mama? Ce încercați, fetelor, să faceți aici? Să asamblăm un dovleac. Un dovleac care a fost spart aici Da. și a fost prima dată deshidratat. Știți ce mă gândesc eu să facem pentru anul care vine, adică pentru anul ăsta? Pentru ce? Să luăm un uscător de legume și de fructe și să facem o grămadă de fructe și de legume Uscate. uscate. Asta e o piesă ca... Asta de unde credeți că vine? Asta trebuie să fie... Ce putem face? Putem să facem, să ne asamblăm dovleacul pe picior. Aha! Nu! Este bine că ai prima piesă, ia dăm să o văd. Este piesa de la Codiță, nu, e Miruna. Stai. Trebuie să asamblăm. Este piesa de la... Tu ai asamblat una? Miruna. Hai să vezi.